Arhivele teatrelor și publicațiilor maghiare păstrează recenzii și mențiuni ale rolurilor jucate de Bela Lugosi pe scenele teatrelor din Ungaria. Se pare că prima analiză a prestației scenice a actorului datează din 1911, atunci când un important regizor al Teatrului Național din Budapesta îl remarcă pe Bela Lugosi. Era o perioadă prolifică, pentru că în acei ani era distribuit în multe piese, iar rolurile erau suficient de diverse, astfel încât să construiască baza unei cariere solide. În paralel cu teatru, Bela Lugosi a dorit să experimenteze și a acceptat roluri și în film. Astfel, devine parte a unei industrii care, încă de la început, a fascinat lumea întreagă. Debutul lui în film este în 1917. Filmul s-a numit Leonii Lenii. A fost un film mut. Și în acest film, de exemplu, nu apare cu numele de Lugosi, ci apare cu numele de Aristid Olt. Istoric și cercetător la Muzeul de Istorie, Etnografie și Artă Plastică din Lugosi, Oliviu Gaidoș este unul dintre promotorii promovării patrimoniului lugojan, fie el mobil sau imobil. Născut și crescut în micul oraș de pe malul Timișului, Oliviu Gaidoș a dezvoltat în timp pasiunea pentru personalitatea lui Bela Lugosi. A cercetat arhive în încercarea de a afla cât mai multe date despre familia și despre perioada de început a vieții celui care l-a întruchipat pe contele Dracula. Împreună cu Oliviu Gaidoș, vizităm centrul vechi al Lugojului și strada pe care s-a aflat clădirea în care s-a născut Bela Lugosi. Este posibil ca în această biserică să fi fost botezat? Mai mult ca sigur, nu este posibil, este cert, pentru că în stânga bisericii avem clădirea sau avem locul unde s-a aflat clădirea în care au avut brutărie, familia Blașcu a avut brutărie și tot acolo s-a născut și Bela. În această casă aflată în stânga bisericii s-a născut viitorul actor Bela Blașcu, cum îl cunoaștem noi, sau Bela Lugosi.